Margareta Pâslaru, unicat de talent, geniu al creației, idol al copilăriei. Supranumită de monștrii sacri ai televiziunii și muzicii românești, mit sau legendă, ea este indiscutabil o realitate. Talentul fără muncă se irosește, iar munca fără talent nu rodește, scrie Margareta în prefața volumului său de memorii intitulat Eu și timpul. Creativitatea, viziunea și muzica ei rezonează, inspiră și motivează și astăzi atât generațiile care au crescut și au înflorit odată cu ea, cât și cele de care o despart aproape 50 de ani, adică generația mea. Prima dată am auzit vocea Margaretei Pâslaru la pick-up, într-o dupămasă de toamnă a copilăriei mele, când, după câteva păhărele, tata a ținut morțiș să asculte cu volumul la maxim Lasă-mi toamnă pomii verzi și muzica se auzea până în stradă. Anii au trecut, iar eu am început să caut și să ascult singură melodiile ei, să vizionez numeroase clipuri din filme, emisiuni, concerte, recitaluri, etc., înregistrate de-a lungul carierei sale. În diferite etape ale vieții m-am regăsit în anumite melodii și am ajuns ulterior să rezonez cu o parte din viziunile ei asupra creativității, pe care le-am auzit în numeroase interviuri acordate de dânsa televiziunilor din România. Acest video este un tribut adus Margaretei Pâslaru, filmat cu ocazia invitației la o petrecere cu tematica personaje din videoclipuri muzicale. Veți găsi în descrierea acestui video linkuri către blogul dânsei, către pagina sa de Facebook și către alte resurse de unde m-am inspirat ca să creez acest video. Vizionare plăcută! Încep prin aplicarea machiajului pentru sprâncene. Înainte să filmez, mi-am curățat fața, am aplicat cremă de zi și un primer. Aplic fondul de ten cu un burețel umed. Trec apoi la aplicarea fardului alb de pleoape. Folosesc un tuș de ochi tip cariocă pentru mai multă precizie în trasarea codițelor. Mijesc ochii ca să observ posibile discrepanțe între lungimile codițelor negre pe care tocmai le-am trasat. De la tușul cariocă, trec la unul cu pensula tare, care îmi oferă puțin mai multă mobilitate când vine vorba de umplerea formei de cat eye. Ca să mă laud că mai am încă un tuș, folosesc un al treilea tuș cu o pensulă extrem de subțire și de mobilă, cu care trag liniile definitorii și ascuțite ale ochiului de pisică. În timp ce mă machez, mă tot întorc la o captură din videoclipul piesei Toată tinerețea mea ești tu, acest videoclip fiind inspirația mea pentru petrecerea la care urmează să merg, costumată în Margareta Pâslaru. Folosesc o tehnică pe care nu am mai folosit-o din liceu și anume aplicarea de creion negru sub pleoapele superioare, o experiență pe care creierul meu o percepe ca pe un pericol iminent și mă face să tresar de parcă m-am electrocutat. Analizând o altă captură din același videoclip, se poate observa machiajul cu alb pe pleoapa inferioară și cu negru în exteriorul acesteia. Folosesc apoi un clește de ondulat gene. Inevitabil, mă simt ca într-o scenă de tortură din filmul Portocala mecanică. Apoi, mă dau cu rimel de parcă viața mea depinde de asta. Trecem la etapa de intoxicare cu cât mai multă pudră translucidă. Din nou, trec la tortura ochilor. Odată nu a fost suficient. Încerc a doua oară să aplic genele false și de data asta reușesc. Îmi amintesc totodată de o altă scenă dureroasă, de data asta din filmul Un chien andalou. Acum începe distracția adevărată, momentul ăla în care nu ai încercat o tehnică înainte și o încerci direct în fața camerei, sperând la un miracol. Ca să transform fața mea ovală și să dau iluzia unei fețe rotunde, precum cea a Margaretei Pâslaru, mă raportez la o diagramă pentru conturarea unei fețe rotunde găsită pe internet. Exact ca la ora de pictură, am intrat pe pânză cu mult curaj și linii mari. E super! Încep să arăt tot mai tare ca și Freddy Krueger. Pardon, ca și Margareta Pâslaru. După ce îmi dau seama că arăt tot mai mult ca o victimă de la secția de arș, aplic strategia, dacă nu-ți iese ceva, șterge orice urmă că ai încercat.
Îmi amintesc apoi de încă un detaliu. Și nasul meu ar trebui conturat ca să creez iluzia unui nas micuț, precum cel al Margaretei. Încetul cu încetul se vede potențialul de a mă transforma în Michael Jackson. După încă un eșec, mă reculeg și aplic iarăși multă pudră care să absoarbă toate straturile noi de uleiuri cu care mi-am cimentat fața. Îndepărtez pudra și trec la aplicarea unui produs iluminator care sper să orbească privitorii și să îi împiedice să observe potențialul dezastru la care am lucrat în ultimele ore. Pentru că îmi place să sufăr, aplic și un spray de fixare a machiajului care îți dă senzația că te sufoci după ce inhalezi prea mult. În ultima etapă a machiajului aplic un luciu deschis de buze. În videoclipul din care m-am inspirat lipsește culoarea, deci pot doar să deduc că buzele au fost machiate cu o culoare deschisă. Următoarea etapă este cea în care mă aflu în criză de timp. Secționez niște șuvițe de care voi avea nevoie mai târziu pentru stratul de bucle fără volum, ce vor acoperi partea din fața coafurii. În loc să tapez părul pentru volum până la cer, folosesc un burețel mare pentru cocuri. Tapez puțin părul ce va acoperi buretele. Încerc să ascund firele care merg în toate direcțiile și fixez cocul cu agrafe și fixativ. Rulez apoi, șuviță cu șuviță, fiecare buclă ce va acoperi cocul. Respectând coafura din video, încerc să creez niște bucle destul de largi. Dacă nu am grijă, va fi foarte ușor să transform o coafură chic într-una chicioasă. Partea cea mai dificilă este să creezi iluzia unui breton scurt și a unor perciuni. Din motive tehnice, aleg să creez doar iluzia unui breton și să prind potențialii perciuni, care sunt prea lungi, în lateral. Imediat după filmarea cadrului anterior, bateria de la aparat s-a terminat, iar acesta a încetat să mai filmeze. Fiind în criză de timp, nu am înlocuit bateria, ci m-am grăbit să plec la petrecere. Am reușit însă să obțin două poze în care se pot vedea eforturile de a recrea coafura și ținuta Margaretei Păslaru din videoclipul piesei Toată tinerețea mea ești tu. P.S. Funda este un șervet de bucătărie prins cu o ață albă la mijloc, la care am atașat o agrafă. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Dacă vreți să fac un video pe o anumită tematică, lăsați un comentariu mai jos cu cererea voastră.